ce te scrie pe tablă? A luat markerele? Unde sunt markerele? Unde sunt markerele, Dani? Eu când zic că face economie și la cernean. Stai că avem penarul. Mă spuneți copil. Mă dau în gât. De ce? Ce? Deci de aici până aici e un singur exercițiu. Oh, Doamne. Ba, copiez, mă, dar mi-e lene momentan. Mai pune și tu o melodie. Aha, Justin Bieber. Da, Ariana. Cine e afară? Nimeni? Lasă telefonul. Da, zi ceva la camera. When your heart's under attack. This is my destiny. I will never say never. Da. I will fight you forever. E acoperită luna. Never you knock me down. Never say never. L-am putut dar pe A. Stai așa să văd cât mai am. Nu o să-mi soră copiii de asta. Vreau să-mi te mai complet. Nu mai fi mă rău. De ce am făcut? Da. De ce? Ia, face de spectacol, că se filmează. Deci am zis la faptele că dacă mai și face Justin Bieber te bate. Ai auzit? Mamă, dacă te mai de Justin Bieber. Hai mă, nu mai fi rea. Dar nu văd nimic. Ce bine pare. Dar de ce să nu fiu rea? Se pare normal să vorbească așa de Justin Bieber? Nu mi se pare normal. Bine, atunci. Dar cum trebuie să vorbești așa de Justin Bieber? Ce-am spus? Hear me. And told me. Și mai de la Justin Bieber.